Ei, bună! Eu sunt Ștefania, lângă mine este Vanessa și astăzi să facem vom gusta mai exact chestii ieftine, dulciuri ieftine până și într-un leu. ieftine. Adică Asta un leu a costat. Cola. Și să vedem Gust dacă e bun. eu prima. Stai că ți-l lăsat. Tu prima. Ei, bă, păzea. Ah! Mor. Poftim? Ce miroase? Mamă. Oh my god. Are gen dulce la început, după amar. Vine acidul ăla amar așa. BBP. No. Deci, nu. Ok. Următoarea chestie este asta. Un NYX XXL, ceva de gen. Da, și asta tot un leu a costat, deci Toate aproximativ. să vedem. Un leu, da, în aproximativ. afară de gumă și pizza. Lasă-le pe la. Guma cred că oricine a găsit. Ei, mult. Normal. Arată S-a ca topit. cam nașpa. Zici că sunt batoanele alea. Da, Nu știu cum se numesc, dar da. era reclamă cu... Eu doar rup. Deci cam așa arată, sincer. Arată nașpa rău. Eu rup puțin. Am rupt și eu. Încă. Nu e rău. Adică dacă are, sincer, Nu. aici are biscuite. Nu de cocos. Da, Biscuiții alea. biscuite și ciocolată asta. Sunt buni. Ok, următorul lucru este wafer roll. De obicei astea sunt bune, vărsate. De obicei erau vărsate. Da, dar acum au apărut. Da, nouă. cred că sunt 4, 1, 2, nu știu. Sunt împărțite pe categorii, nu sunt până aici micuțe. Ce micuțe, pe bune. Da. Ți-a zis? Sunt mai multe de 4. Da, dar venea puțin. 7 sunt chiar. Ce arăt chestia aia? Nu știu. Stai. Ok. Oh my god. Ok. Următoarea sunt niște sticks, așa arată. Le-am arătat, dar și cam așa arată. Nu sunt ce, cine știe ce, dar... Sunt mai bune să le Prea dulci. Nu au ciocolata aia lor. Următoarea este acest Invit. Să știi că e bun. Ia, desfăl. Cam așa arată. Deci, apoi o să mușcăm să facem diferența între asta și ce e acolo. Ok, nu-ți mai roade unghiile, da? Măcar aici. Ok. Stai. Stai puțin, lasă-le puțin. Cam așa arată. Oh, deci fiți atenți cum are ciocolata asta. Cam așa are. Ia uitați-vă la Vanessa, arată ei spre cameră. Și cu cealaltă care să scadă. Da drum. E chiar bună. Mi-am place geleul ăsta. Da, Vanessa nu-i place un gelou și a aruncat-o pe toată, n-a apucat să guste. Măcar ai gustat? Ok, a zburat. Deci mie îmi place. Sincer. Ok. Următoarea este un sincer, este... Ne. A fost Depinde de dacă îmi place. Nu? Ba da. Ba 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 nu? Ba da. Gata, încetează. Ok. Eu Ceva știu gen ce- arată. Ce gustare, eu știu ce gustare. Ia din surpriză. Aoleu! Nu e bun. Sincer, Eu mai nu prea îmi place. Gustă. Ia. Este ca să am. Nu are N-are gustul ăla de ciocolată. E sec, nu știu. Da, sincer chiar așa are. Și ultima, Penultima.
penultima? Da. Ce mai e? Ai, wow. Unitat la 50 de bani. De fapt Care e e? hip-hop la 50 de bani. Dar nu prea e, n-are gust de tic-tac, e frumos. Eu am Sincer, gustat cred unul că pe drum. da. Am gustat unul pe drum. Are gust de portocală. Sincer, chiar are. Da, nu e strălucit. Deci, da, cred că e bun. Mie mi Da. se pare bun. Și ultima, cea mai Gumita. super, extra, mega, care toți O am gumă. încercat-o. La 50 de bani. Două gume la 50 de bani. Corect. Acum 25 de Nu bani. vine. Aha. Ok, și cam acesta a fost episodul nostru. Sper să gustăm Sper și că voi. v-a plăcut și ne mai vedem data viitoare. Sper să ne dați un like, un share și un subscribe Ia. și comentarii dacă Drăguțe. doriți. Corect. Și abonați-vă. Vă rog, fără jigniri și abonați. Deci aceasta este cea mai bună. Ok, pa!